Salut și bine ne-am revăzut la un nou episod din Adrenalin Score. Astăzi suntem la școala de curse, unde cel mai probabil veți învăța să vă aplicați cât mai bine pe curbe. Ideea este că vom vorbi astăzi cu un campion național și în același timp și vicecampion este european, așa că nu uita, apasă și tu butonul ăla de like, subscribe și hai să începem. Am pregătit aici niște întrebări pentru tine, pentru că eu nu prea mă pricep la partea asta de interviu, dar ușor, cred că o rezolvăm cumva. Cine este Vlad Chivu? Vlad Chivu, e destul de ușor să răspund la întrebarea asta. O să fiu sincer în acest interviu și o să vă spun exact cum sunt eu de fapt și de unde am plecat. Vlad Chivu este un puști care la 15 ani avea un vis foarte mare. Să aibă motocicleta lui. Nu-mi imaginam niciodată că o să ajung la curse, voiam doar motocicleta mea de stradă. De acolo am plecat practic. Am muncit în domeniul construcții, am lucrat foarte mult la spart de betoane, renovat de apartamente, zugrăveală și așa mai departe. Mi-am făcut proprii bani și mi-am cumpărat propria motocicletă și prima motocicletă de stradă. De acolo a început totul. Eu sunt practic un copil cu un vis măreț care acum, prin multă muncă și multe nopți nedormite, a devenit realitate. Câți ani ai? 21 de ani. 21 de ani, mulțumesc. Mersi la fel. Cum ai ajuns de fapt și drept să devii pilot de curse? Am spart motorul la prima mea motocicletă de stradă pentru că eram un Pokémon forjator, cum se poreclesc băieții cu permis și băieții și fetele cu categorie de permis A1. We know your time is valuable. Thank you for holding. Someone will be with you as soon as possible. Bun, Cum am să mă dau la circuit? da. Cum am să fiu pilot de curse? Este foarte simplu. Am spart prima motocicletă de stradă, am spart motorul la prima motocicletă de stradă pentru că mergeam foarte tare și întreceam limita pe stradă. Așa că am spus, ok, o repar, o vând și cu următoarea motocicletă pe care mi-o achiziționez, o să mă duc direct la circuit. Asta s-a și întâmplat. Mi-am luat un KTM 125 din 2017, care a fost a doua mea motocicletă de 125 de stradă și cu aia am intrat prima dată pe circuit. Cât se antrenează un pilot de circuit? Un pilot de performanță are antrenamente aproape în fiecare zi, chiar și de 2 ori pe zi. Eu, neavând timp, fiind nevoit să merg și la job, având și școala, cred că mă antrenez maxim o dată pe lună. Destul de puțin, ai putea spune. Foarte puțin. Bun, care sunt obiectivele tale în acest sport? Nu știu dacă știi filmul Cars. Da, ok. Povestea mea este foarte asemănătoare cu povestea din filmul Cars. Fulger McQueen, când a ajuns prima dată să participe la competiții sportive, a avut ca și sponsor o firmă de fier vechi, de mașini. La fel și eu, aceeași situație. Bun. Iar pe mai departe, la un moment dat, la nivelul carierei lui, a ajuns să nu mai participe, dar să crească alte mașini să meargă tare. Astea sunt obiectivele mele. Obiectivele mele pentru următorii ani sunt ca eu să ajung la limita pe care mi-am pus-o, adică la campionatul european, pe care am în plan în următorii 3 ani să-l și câștig, iar ulterior să pot, prin experiența pe care o am, să cresc alți piloți care să ajungă la aceleași Tu competiții. momentan ești campion național. Da, sunt campion național și cea mai bună clasare în campionatul este european a fost locul 2. Bun. Ce sfaturi ai pentru cei ce vor să se apuce de acest sport? Aici e greu, pentru că mă uit la mine în spate și îmi pun de fiecare dată întrebarea, când ajung de fiecare dată în poligon sau la curse, oare se merită? Pentru că în România acesta nu este un sport plătit, foarte important. Și investiția în acest sport, la fel ca și în motorsportul auto, este enorm de mare. Enorm de mare și de timp, și de bani, și de stres, și de viață. Viața ta trebuie să se emuleze după sportul acesta. Am înțeles. Bun. Deci, sfatul meu este că dacă într-adevăr vă doriți să deveniți piloți de curse, trebuie să o luați treptat. Nu trebuie să vedeți totul din prima, trebuie să o luați treptat, pentru că o accidentare în acest domeniu vă întrerupe toată cariera și vă spun din propria experiență. Tu cu Codruț, dacă Da. am înțeles bine, ați început școala de curse. Da.
după cum se vede aici în spate, toată lumea se apleacă, încearcă toată lumea să controleze cât mai bine motocicleta. Exact. Cum te ajută chestia asta în mersul pe stradă? Te ajută foarte mult din două puncte de vedere. Practic, eu când am vrut prima dată să fac această școală de curse, în cap am avut gata, o să ajung să cresc piloți. Dar, ulterior, mi s-a demonstrat faptul că lucrurile pe care le fac aici, ulterior se puneau în aplicare și pe stradă, ceea ce nu este un lucru bun. Este mult mai eficient, mai ieftin și mai safe pentru voi să veniți să vă descărcați adrenalina într-un poligon sau pe un circuit de viteză cu niște motociclete pregătite pentru chestia asta și cu un om, un instructor care este pregătit să vă ofere toate informațiile, decât să mergeți pe stradă, să faceți aceleași lucruri fără experiență și să podați de garduri. E mult mai eficient. Bun, eu mă tot uit pe telefon pentru că mi-am scris întrebările și mai uit din ele că de la o vârstă, așa e. Oarecum ai răspuns și la următoarea întrebare. Care sunt avantajele participării la cursurile de pilotaj și pentru cine sunt destinate, de fapt și de drept? Cursurile de pilotaj sunt destinate atât copiilor cu vârste cuprinse între 8 și 12-13 ani și vârsta maximă a ajuns și la 53 de ani. Avem un elev de 53 de ani. Bun. Adică pentru toate categoriile de persoane. Nu trebuie să aveți neapărat permis, poate să vină oricine, o luăm de la zero, cum este în partea din capăt a poligonului, unde avem un instructor autorizat de la o școală moto care vă învață de la zero cum să mergeți pe motocicletă. Unde vă găsesc oamenii? Pe Instagram, pe YouTube, pe TikTok, pe Facebook, pe contul meu personal de Instagram, aveți acolo numărul meu de telefon, toate detaliile de care aveți nevoie, puteți da un simplu apel telefonic de o discuție cu mine. Bun. Canalele de social media sunt școala de curse, Da. Ai, din ce am văzut, este și website-ul școaladecurse.ro. Da, momentan nu este gata, 100% gata, dar în următoarele 2 săptămâni o să dăm gata și site-ul. Dar cel mai bine puteți merge pe Instagram, pe școala de curse, este cel mai ușor, aveți toate informațiile acolo. Încă o întrebare pe care foarte mulți și-o pun. Cât costă cursurile astea și dacă sunt pentru fiecare tip de pregătire și ce implică costul participării la astfel de cursuri pe care le faceți voi? Prețul standard este de 500 de lei pe zi, în care noi includem instructaj, motocicletă, echipament în condițiile în care nu aveți, apă, loc la umbră, avem un cort, e puțin mai acolo, nu o să-l vedeți. Da, 500 de lei pe zi cu totul inclus, practic. În momentul în care ajungem la un punct de pauză, să zicem așa, vreau să-mi explici mai în detaliu despre ce presupune cursul ăsta, da? Sigur. Mersi mult de tot! Mersi și eu. Ne vedem! Mai dă o tură de gândire să te obișnuiești cu motocicleta. Contactă-mă, știi? Și ești pornit. Dreapta a doua. Intri în viraj și când ai intrat în viraj zici ce aș putea să fac cu motocicleta? Bum! Nu. Când intri în viraj pe dată, tu trebuie să fii prima care ajunge jos. Nu motocicleta, tu. Tu ești jos, îți pregătești poziția, chiar dacă nu înclini brusc. O înclini mai puțin, faci viraje mai largi. Nu te concentra să înclini motocicleta. Concentrează-te ca tu să ieși de pe motocicletă și tu să atingi prima dată pe jos, nu cu motocicleta. Că acolo, dacă atingi cu scărița, ți-a pivotat, ți-a plecat, ai căzut. O, frână de spate, am intrat în viraj. Da, înainte să intri în viraj. Da, încet, nu tare, că dacă pui tare să pleci roata. Încet, ușor. Așa. Da? Ajuns și aproape de finalul cursului, un curs reușit, s-a și căzut, dar s-a și mers. Pentru final o să vă spun câteva chestii foarte, foarte importante despre mersul pe motocicletă
în regim de circuit sau dacă vreți să veniți vreodată pe circuit. Cel mai important este să nu subestimezi capacitățile motocicletei și să nu te supraevaluezi pe tine ca și pilot. Trebuie să o iei step by step, trebuie să înveți de la cel mai mic lucru până la cel mai înalt nivel la care poți ajunge. Ca și poziție pe motocicletă din videoclipul pe care tocmai l-ați vizionat, este foarte important unghiul piciorului față de motocicletă să fie cât mai mare, adică practic să vă întindeți după asfalt în momentul în care vreți să atingeți cu genunchiul pe jos. Aceasta este poziția de bază și poziția care vă va învăța că acolo este unitatea voastră de măsură față de asfalt. Corpul cât mai mult jos, podul palmei pe semighidon și cam asta este poziția. Dar e greu să vorbesc și e greu să vă spun asta din vorbe, trebuie să veniți și să faceți și practică. Teoria este simplă, o predă toată lumea pe internet, practica este cea mai grea. Iar dacă și voi vreți să participați la cursul pe care tocmai l-ați vizionat, vă așteptăm cu un mesaj pe școala de curse sau la un simplu apel telefonic. Acesta este cursul de level 1 la care a participat și Robert, care este în spatele camerei. Cursul de level 1 este strict pentru poziția corectă pe motocicletă, modalitatea corectă de abordare a unui viraj și o experiență de neuitat cu privire la a da cu genunchi pe jos, pentru că practic ăsta este targetul tuturor. Vreau să dau cu genunchi pe jos, dar nu se rezumă totul la asta. Puteți să ne lăsați un mesaj pe Instagram sau să ne contactați, la fel cum v-am spus, la numărul de telefon de acolo. Iar dacă vreți și mai mult de atât și vreți să vedeți cum este o experiență și pe un circuit de viteză, cursul de level 2 se organizează pe circuitul Scat Car de la Târgu Secuiesc, unde este obligatoriu să ai un curs de level 1 ca să poți participa și la level 2. Iar pe partea cealaltă, level 3 și level 4, level 3 se organizează pe Motor Park România cu motociclete de 600 de centimetri cubi, motociclete care sunt și ale noastre pentru competiții sportive. Practic elevii au ocazia de a se da pe o motocicletă preparată pentru competiții sportive. Iar level 4, care este și capătul acestui curs și maximul la care poți ajunge, este să devii pilot la VNC Academy, la școala de curse și să vii alături de noi în competiții sportive în Europa de Est și nu numai.